împotriva unora ca acestea nu este lege. Iar cei ce sunt ai lui Iisus Hristos și-au răstignit trupul împreună cu patimile și cu poftele lui. Apostolul este un capitol din scrierile Sfântului Apostol Pavel sau ale unui alt Sfânt Apostol, precum poate fi și o parte din paginile Faptelor Apostolilor. Aici cântărețul, în momentul său de citire a apostolului, reprezintă pe însuși apostolul respectiv a cărui scrisoare se citește. După citire, preotul îl binecuvintează pe citeț zicându-i: "Pace ție, cititorule!" Iar el îi răspunde zicând: "Și Duhului tău", adică și preotul să aibă parte de acea pace, iar poporul cântă Aleluia de 3 ori. Aleluia este un cuvânt grecesc și înseamnă lăudat să fie Domnul. În timpul citirii apostolului, preotul se pregătește pentru citirea Sfintei Evanghelii și tămâiază biserica. Apoi, în cadrul ușilor împărătești, preotul ne citește lămurit și rar Sfânta Evanghelie, un punct însemnat din cadrul Sfintei Liturghii, când credincioșii cu genunchii plecați ascultă cuvântul Domnului spus în cei 3 ani de propovăduire și activitate a sa pe pământ. Zisa Domnul către ucenicii săi, poruncă nouă dau vouă, să vă iubiți nu pe altul, precum eu v-am iubit pe voi, așa și voi să vă iubiți unul pe altul. În aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei, dacă veți avea iubire unii către alții. Evanghelie înseamnă bună vestire. Dacă în timpul vohodului mic preotul ne arată cartea Evangheliei închisă pentru că reprezintă pe Domnul la Iordan, unde nu l-a cunoscut decât Ioan Botezătorul, acum Evanghelia deschisă ne-l reprezintă pe Domnul făcându-se cunoscut prin cuvântul său dumnezeiesc, că este mai presus de fire. Mai putem adăuga aici că s-a rânduit citirea apostolului înaintea Sfintei Evangheliei și pentru acest fapt, că manifestarea Domnului în lume s-a făcut treptat, adică noi am cunoscut cuvântul Domnului prin apostolii care au fost trimiși la propovăduirea Evangheliei. După citirea Sfintei Evangheliei, credincioșii îndestulați de bogăția înțelepciunii cerești strigă cuvânt de mărire lui Dumnezeu zicând: "Slavă ție, Doamne, slavă ție!" Lumina cu care este străjuit preotul când citește Sfânta Evanghelie simbolizează lumina adevărurilor evanghelice, care a străbătut întunericul necredinței în care orbecăiau popoarele lumii. Apoi preotul începe o ectenie deosebită. I se spune ectenia cererii stăruitoare sau ectenia întreită. Preotul, prin această rugăciune stăruitoare pentru cei vii și pentru cei morți care se pomenesc înaintea Sfântului Jertfelnic, pregătește poporul și cere milostivirea lui Dumnezeu a întări pe toți pentru momentele din ce în ce mai însemnate ale dumnezeieștii liturghii. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, închinător. Iar noi, credincioși, după orice cerere a preotului către Dumnezeu, cântăm de 3 ori: Doamne, miluiește!
Tot timpul acestei ectenii mari, preotul face cereri pentru cei chemați. Cei chemați sunt cei nebotezați. În vechime, persoanele păgâne care se pregăteau pentru botez puteau participa până în acest moment când preotul sfârșea cu rugăciunea pentru ei. Atunci preotul îi miruia în acel moment, imediat după Evanghelie ținea cuvânt de folos, apoi erau trimiși acasă dându-li se anaforă. Apoi, îndată preotul, pregătindu-se pentru săvârșirea Sfintei Jertfe, îi îndepărtează pe cei nebotezați din comunitate zicând: cei chemați ieșiți, zicând de 3 ori, pentru ca nimeni din cei chemați să nu rămână. Această rugăciune, care ni se pare formală astăzi, ne amintește totuși câtă sfințenie, câtă credință, câtă luare aminte trebuie să aibă creștinul pentru darurile Sfintei Liturghii, care se vor revărsa din acest moment până la sfârșitul ei. Apoi, după ce preotul se mai roagă încă pentru binecredinciosul popor, continuând cu alte 2 ectenii, credincioșii încep cântarea imnului heruvimic. Noi, care pe heruvim închipuim cu taine și făcătoarei de viață trăim, întreit sfântă cântare aducem, toată grija cea lumească acum să o lepădăm. Aceasta este prima parte a heruvicului. Apoi se face pauză, pentru că preotul face vohodul mare cu ieșirea cu cinstitele daruri, luându-le de la proscomidar, pentru a le așeza pe sfânta masă, ieșind cu ele prin mijlocul bisericii, pomenind ierarhiile superioare ale bisericii și ale țării, pe cei vii și pe cei morți, precum și pe cei prezenți, atingând cu sfântul potir frunțile credincioșilor, în timp ce sfântul disc stă lipit de fruntea preotului. Cântarea heruvimică arată că sfințiții liturghisitori, în acest timp când au cinstitele daruri în mâini, închipuiesc pe heruvimii din ceruri care înconjoară și slăvesc acolo sus pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Deci și credincioșii, prin cântarea lor închipuind sfinții heruvimi, grija lumească lepădând, să fie cu toții o inimă curată pentru săvârșirea sfintei taine a transformării din sfintele daruri în trupul și sângele Mântuitorului Hristos. Intrând preotul cu sfintele daruri în altar și așezându-le pe masă, noi continuăm să cântăm heruvicul ca pe împăratul tuturor primind, pe cel nevăzut înconjurat de cetele îngerești. Aliluia! Ieșirea preotului cu sfintele daruri din sfântul altar prin mijlocul naosului bisericii înseamnă călătoria Domnului nostru Iisus Hristos din Betania, unde înviase pe Lazar, și intrarea lui în Ierusalim cu triumf împărătesc spre a pătimi și a se jertfi după dumnezeieștile prorocii. Astfel, mulțimea poporului nostru credincios, care la ieșirea cu cinstitele daruri își pleacă fruntea la pământ, închipuie mulțimea pruncilor evreiești care s-au plecat și au adus laude ca unui împărat. De aceea și cântăm: ca pe împăratul tuturor primim.